Moldova cu cel mai bun prieten al meu. Și cumva, el a fost cel care a întârziat la gară. Și apoi am ajuns în Chișinău. La început, orașul mi s-a părut ciudat de familiar. Unele zone mi-aminteau foarte mult de București. Dar cu cât exploram mai mult, cu atât începeam să observ mici diferențe. Locul meu preferat a fost probabil Bonjour Cafe din parcul Ștefan cel Mare. Totul acolo avea o atmosferă atât de liniștită și da, aceasta este sora mea geamănă. Am mers aproximativ 60 de kilometri în total, m-au omorât picioarele. Dar, sincer, am vrut să profit cât mai mult de vacanța asta, pentru că probabil va fi prima și ultima excursie din anul acesta. Am găsit și locul ăsta abandonat, cu un vibe foarte industrial și evident că a trebuit să mă opresc să fac poze. Și mâncarea, sincer, foarte bună. Mai puțin momentul în care am comandat pizza Chicago și au pus pesto pe ea. Nimeni nu m-a avertizat, nici măcar nu era scris în meniu. Cine pune pesto pe pizza Chicago? Asta mi-a stricat ziua pentru cel puțin 7 minute. Dar mi-a plăcut extrem de mult cușma lui Guguța. Îmi doream de foarte mult timp să încerc desertul ăsta și chiar nu m-a dezamăgit. Ziua numărul 2. Transnistria. Sau Pridnistrovie. Știu că probabil pronunția mea este groasnică. Am mers acolo cu mintea deschisă și din pură curiozitate. Nu neapărat pentru că vedeam locul ca pe o atracție turistică, ci pentru că voiam măcar să văd cum trăiesc oamenii de acolo. Nu am mai avut o experiență de genul ăsta până acum. Am vizitat multe orașe, dar locul ăsta s-a simțit complet diferit. Am explorat piețe locale, ne-am plimbat prin oraș, am văzut influențele sovietice peste tot și chiar am avut o clasă de gătit într-un sat bulgăresc cu mama ghidei noastre. Ne-a învățat cum să facem plăcinte cu mere și zahăr. Într-o altă zi am ieșit din Chișinău ca să explorăm partea mai rurală a Moldovei. Am vizitat biserici, zone din natură și cramele Cricova, unde am coborât la aproximativ 120 de metri sub pământ. Ceea ce sună distractiv până când realizez cât de frig este de fapt acolo. În seara aia, prietenul meu a ieșit singur prin oraș, iar eu am găsit accidental o cafenea cu pisici. Uitați-vă la pisica asta. Aș fi luat acasă dacă puteam. Iar în ultima zi am vizitat Muzeul Național de Artă. Este destul de mic, dar arhitectura este absolut superbă. Mi s-a părut finalul perfect pentru excursia asta. Inițial am venit în Moldova mai mult din curiozitate. Voiam să văd locul cu ochii mei, să aud combinația dintre română și rusă și să înțeleg o cultură care mi s-a părut în același timp familiară și complet diferită. Și sincer, mă bucur foarte mult că am făcut-o.